Bună ziua! Bine ați venit în atelierul Plasmator. Astăzi am să vă dau câteva detalii despre modelul Rodin Coil T6 și aș avea o întrebare. Ai observat cumva că telefonul mobil funcționează cu unde invizibile? Ei bine, la fel și corpul uman. Inima, creierul și fiecare celulă folosesc semnale electrice pentru a comunica. Modelul Rodin Coil T6 este un dispozitiv care generează frecvențe și unde sinusoidale armonioase inspirate din geometria toroidală întâlnită în natură. Cu ajutorul aplicației Akasha Core poți selecta diferite programe dedicate relaxării, stresului și susținerii stării generale de bine. Tot ceea ce trebuie să faci este să alegi programul dorit, să te relaxezi și să acorzi timp corpului tău. În cele ce urmează am să vă fac o demonstrație cu modelul T6, am să-l deconectez, să-l aduc puțin mai aproape. Este un model care are în conținutul lui cristal din ametist și opal. Cred că se vede destul de bine. Este lucrat foarte bine în detaliu. Bun. Am să-l conectez și am să pornesc serverul Akasha Core, poziționat aici. Menționez faptul că el vine la pachet, Rodin și server Akasha Core cu 370 de tipuri de terapie. În afară de acest lucru, mai avem finalizat, aproape de finalizare, tot model T6, cristal roz cu ametist și o variantă nouă care încă nu l-am finalizat, lucrez la el, mai am să-l finisez, aur de 24 de carate cu pulbere din suncit. Da, vă place? Este ceva de muncă, dar pasiunea este mare. Bun, pentru început va trebui să pornim serverul. Am pornit serverul, așteptăm câteva secunde până când serverul se va inițializa. Serverul s-a inițializat, a pornit LED-urile de cromoterapie, apoi le pot aduce mai aproape. Testat cu diferite aparate pe care noi le deținem pentru a oferi clienților noștri dispozitive de cea mai bună calitate. Apoi, am să intru imediat să vă arăt și aplicația și modul în care o puteți utiliza, evident și funcțiile acesteia. Bun, ne ducem în bara de sus, ne ducem în partea de Wi-Fi, de rețea, îi dăm o scanare și vom identifica dispozitivul Akasha Core. Ne-am conectat pe acest dispozitiv și apoi în bara de browser scriem akasha-core.local. Bun, ne-am conectat pe interfața dispozitivului Plasmator Rodin T6, iar în partea de sus avem manualul, funcția de oprire în situația în care nu mai dorim să continuăm terapia, modul în care putem afișa interfața softului. Putem adăuga în playlist diferite terapii. Putem salva anumite terapii. Dacă avem anumite frecvențe care nu le regăsim în această aplicație, putem crea diferite seturi de terapii. Și apoi avem așa, favorite. Luăm prin sărite cumva. Spre exemplu, dureri articulare, pornește acum terapia. Îmi indică durere, aici îmi indică distanța de 5-10 cm în care bobina Rodin va trebui să fie vis-a-vis de zona dureroasă. Oprim, mergem mai departe. Regenerare țesuturi, tiroidă, echilibrare glicemie, oxigenare celulară, energizare. Bun. Apoi avem frecvențele chakrelor, da? După cum le vedeți și dumneavoastră, stările mentale și frecvențele cerebrale. Din punctul meu de vedere este o categorie extrem de importantă. Mai avem aici un program amplificarea puterii gândului, la fel este foarte important acest program. Partea de spiritualitate. Da? Avem relație, iubire, intuiție, trezire spirituală, abundență energetică, deoarece toată lumea solicită abundență. Da? Îl apropiem de plexul solar.
oprim și mergem mai departe. Spiritualitate am spus. Relaxare, somn și partea emoțională. La fel, o categorie extrem de importantă. Avem aici depresie, reducerea stresului emoțional, adicții, echilibru emoțional, creșterea stimei de sine, program împotriva insomniei, relaxare profundă, stimulare glutation. Mergem mai departe și avem sistemul hormonal la femei și bărbați. De asemenea, este o categorie extrem de importantă. După cum vedeți și dumneavoastră aici, de la chisturi ovariene până la fertilitate, vitalitate, reglare hormonală, ovare, prostată, testosteron și potență pentru bărbați. Bun. O altă categorie, avem protecție energetică, radionică și intenție, manifestare, ritual de protecție împotriva energiilor negative, armonizarea casei și a spațiului. Apoi o altă categorie, rejuvenare și copii. Da? Avem aici piele și colagen, rejuvenarea hormonală, creșterea părului, somn ușor, vitalitate, întinerire celulară, frecvențele planetare și simbolism. De asemenea, o categorie foarte importantă. Apoi o categorie care mie mi-a plăcut foarte mult atunci când am conceput-o, și anume, m-am gândit că fiecare sistem viu va trebui să beneficieze de aceste câmpuri armonioase, aceste câmpuri sinusoide. Și atunci am luat în calcul atât pentru creșterea și vitalitatea plantelor, pentru câini și pisici, păsări și purificarea locuinței. După care avem un alt accesoriu pe care am să vi-l prezint imediat, plasma corvial. La ce se referă acest lucru? Avem o fiolă cu plasmă pe care o putem introduce în centrul rodinului și atunci adăugăm frecvența specifică pentru a informaționaliza plasma din fiolă, iar cu fiola respectivă, odată ce este informaționalizată pentru imunitate, spre exemplu, o putem folosi pentru a ne structura apa sau orice lichid pe care îl consumăm. Și vedem aici catalogul cu cele 370 de tipuri de terapii. Practic avem absolut tot. De la migrene, obezitate, afișează, sau dinamica care se afișează LED-urile, da? Bun, le putem opri de aici sau le putem porni. Mai jos, în rubrica Wi-Fi, putem selecta modul de utilizare client. Adică putem introduce modul de client, start, sau dacă dorim să-l adăugăm în listă, îl putem adăuga aici în listă. Da? Îl putem folosi oricând. Dacă vrem să îi dăm o denumire la această terapie, spre exemplu, haideți să mai punem și o altă frecvență, nu știu, 88. Da? Adăugăm în listă. Și atunci eu am făcut cu cele două frecvențe, putem crea un tip de terapie. Nu știu, terapie X. Și am dat salvare. Atunci eu am salvarea și atunci am o terapie X creată de mine. Da? În situația în care eu cunosc anumite frecvențe pe care doresc să le utilizez și să le aplic să le registrez în această aplicație. Bun. Aici avem puterea procesorului, temperatura de lucru, perioada în care bobina Rodin a fost utilizată. Da, vedeți, total 12 ore. Aceste ore sunt practic testele pe care noi le-am făcut. Putem selecta limba engleză sau română. Și aici mai jos avem Akasha Core Frequency Therapy System Plasmator, versiunea .2, modelul îl avem puțin mai jos, serial number. Da? În linii mari cam despre asta este vorba cu acest Rodin și acest soft. Așadar, am fost Florin Vasile. În situația în care ai întrebări și nu am fost destul de explicit, îmi poți trimite un mesaj în privat, iar eu îți voi răspunde în cel mai scurt timp posibil. Îți mulțumesc!